Da, și ala fel. Hai, Amalia, să te vedem. Mamă, ce tort frumos ai. Amalia nu. Olidori, uitați-vă la mine. Hai să cântăm, Amalia. No, hai să cântăm. Mai tare! Mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, să trăiți, la mulți ani, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, să trăiți, să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Amalia să trăiască, Amalia să trăiască, la mulți ani. Să mor eu! Bravo! Bravo! Uitați că ziceați greșit.